cel puțin o dată în viață, cu siguranță, cum ar fi să-ți faci o vacanță în Maldive. Însă cu toții, dacă ne-am gândit la asta, am și verificat prețurile pe internet și am văzut că e foarte, foarte, foarte scumpă o vacanță în Maldive. Însă, Noi am căutat și mai bine și mai mult și am descoperit că se poate face și pe buget. Și practic asta este planul nostru pentru următoarele 2 săptămâni, să tranzităm o parte din Maldive cu un buget cât mai redus, astfel încât să avem ce mânca și după această vacanță. noi suntem deja în Maldive, dar hai să vezi ce am făcut și cum am făcut ca să ajungem aici. Poți începe să economisești chiar înainte de a ajunge la aeroport. În loc să mergi cu Uber-ul, Poți alege să mergi cu trenul din gara de nord, te costă 5 lei și faci undeva la 20 de minuțele. trenurile circulă din 40 în 40 de minute, indiferent de oră, chiar și la 12 noaptea, și la 2 noaptea, și la 3 noaptea. Biletele pentru aeroportul le poți achiziționa de la casa de bilete, poți să le iei din tren să plătești cu cardul la un POS sau de la nenea controlorul, poți plăti cash și am înțeles că și cu card, chiar la... Da. E o modalitate foarte facilă de a ajunge la aeroport, iar și dacă ajungi noaptea la 2 și vii de la aeroport până în gara de nord și nu mai ai metro sau tramvai, gândește că e mai ieftin să plătești un Uber de la gara de nord până acasă decât din afara orașului până acasă. Nu? Zic și eu. 20 de minute mai târziu, fără dureri de cap, iată ne ajungi la aeroport. Suntem îmbrăcați cam ciudat. Dacă vă uitați așa la noi, da, cu papugii aia de apă și eu la fel, cu hanorace pe noi când e iarnă, dar asta ține tot de ponturi de călătorie, să spunem așa, și o să discutăm mai multe despre bagaje imediat ce trecem de controlul de securitate. Care oare mergem? Un alt trick pe care vi-l putem prezenta este să căutați, pentru că sunt anumite carduri bancare care vă oferă acces și în lounge-uri. Gratuit. Gratuit. Unele sunt contra cost, cu o taxă mai mică, mai mare. Pentru noi e prima oară când mergem aici la un lounge, o să vedem despre ce este vorba și care sunt procedurile de acces. Să ne... Ia spuneți, aș vrea așa un sandwich. Încă de pui? Încă de porc? Am mâncat, ne-am săturat, așa că să stăm de vorbă. O să începem cu accesul la lounge. Ce am? Chipsuri. O să începem cu accesul la lounge. Vă spuneam că pentru a intra în lounge aici există diferite modalități. Una dintre ele pe care noi am folosit-o acum este un card de credit pe care noi îl avem. Nu o să spunem la ce bancă, pentru că nu vrem să facem reclamă, nu o să spunem nici tipul de card. Un anumit card de credit care îți oferă acces aici în lounge. Ne puteți scrie pe Instagram dacă aveți întrebări și acolo puteți spune în privat că nu e ca să facem reclamă. Exact, da. Cardul pe care îl avem noi ne dă acces aici în lounge la amândoi, deci 2 persoane. Amândoi, două persoane. În lounge poți beneficia de wireless gratuit, încărcat telefon, încărcat laptopuri, mâncare, băutură, alcoolice, apă, cafea. Așa că dacă călătorești, să zicem, cred că și de câteva ori pe an, dacă pleci cu avionul, tot se merită să-ți faci internațional. Se justifică taxele pe care le plătești pentru cardul ăsta de credit. Plus alte beneficii pe care le avem, dar... Exact. Călătorie, da, noi avem asigurare de călătorie inclusă și dacă stai să faci socoteala pentru o săptămână de plecat din țară, plătești vreo 50 de lei asigurarea de călătorie. Da. Deci cumva 2 plecări cam acoperă cheltuielile noastre. Bun, vă spuneam despre călătorit light și de ce suntem îmbrăcați așa de scandal. Pentru că noi, dacă ne urmăriți de ceva timp, știți că noi călătorim foarte light și nu călătorim cu bagaj de cală, tocmai ca să diminuăm din costurile prețului biletului de avion. Pentru călătoria pe care o facem acum, dacă am fi avut bagaj nu de cală, de cabină, de 10 kg, ar fi trebuit să plătim în plus 100 de euro. 100 de euro ori 4 zboruri pe care le avem noi în călătoria asta de făcut, ar fi însemnat 400 de euro. Acum, nu suntem noi. Acum, dacă stai să faci socoteala, 400 de euro, câte haine îți cumperi? Deci poți să-ți cumperi la destinație haine de 400 de euro să-ți pui în cap. Exact. Deci nu se merită. De-aia noi avem 2 rucsaci micuți pe care îi folosim, în care ne-am pus 2-3 perechi de, mai ales acum mergem undeva unde e cald, ne-am pus 2-3 tricouri fiecare, 2-3 costume de baie și ăla e tot bagajul nostru, plus
echipamentul de filmat, bineînțeles, drona, camera, Asta ocupă practic cel mai mult spațiu. Exact. Da. Ce mai avem să spunem la capitolul ăsta? Cred că am acoperit în mare așa punctele importante. Dacă aveți întrebări, bineînțeles că răspundem și jos aici în comentarii. V-am spus mai puțin partea cu banca, pentru că nu e normal să facem reclamă în moment ce nu avem nicio combinație cu ei și mă rog să nu-i deranjăm. Mă gândesc dacă spunem că folosim, că nu folosim cardul respectiv. De asemenea, dacă aveți voi ceva recomandări, puteți să ne scrieți în Instagram, pentru că și noi putem învăța ce variantă șmecheră ai tu pentru a reduce din costuri. Exact, da. Deci dacă ai contul pentru noi, pe Instagram sau aici jos în comentarii, noi o să ne continuăm călătoria, ne tămem pe area de vin și mergem la poarta de îmbarcare. Exit. Un diesel captain emergency exit la bordul acestei aeronave se află 10 ieșiri de urgență. 2 exits are in the front door. Doamnelor și domnilor, bine ați venit pe aeroportul internațional din Abu Dhabi, unde ora locală este 8 și 5 minute seara. Ce cameră ne-am luat! Ce zici despre camera noastră pentru o noapte? Wow! N-a fost ieftină, n-a fost nici foarte, foarte scumpă. 300... Și ceva de lei. Ideea este că Abu Dhabi oricum este scump la cazări. Noi am vrut o cazare care să aibă peste nota 8 și am vrut o cazare aproape de aeroport pentru că mâine avem avion. Escală. Da, e doar o escală și am vrut cât mai aproape de aeroport, că nu se justifica să pierdem timpul până în oraș. Dacă vreți o cazare și mai ieftină, noi avem un vlog filmat aici în Abu Dhabi pe care vă recomandăm să-l vedeți. Mai ales view-ul din camera noastră de hotel de acolo, intrați să-l vedeți, nu vă dau multe detalii. O să ne facem cum o să lăsăm bagajul și mergem să mâncăm ceva. O să revenim mâine dimineață cu detalii legate de zbor și o să vezi cât ne-a costat zborul până aici și de ce am ales Wizz Air. Hai, bună dimineața! Bună dimineața! Ne-am luat câte o cafea de la un magazin de cafea de aici, de o cafenea. Cafenea. Foarte bună și tare. Simina zice că e prea tare și nu poate să o bea, dar e foarte bună. Mie mi se pare foarte bună. Și paharele sunt cu motive de Crăciun. Da, exact. Și am văzut și brazi împodobiți la hotel, brad împodobit, deci se sărbătorește Crăciunul și aici, chiar dacă ei sunt musulmani, pentru turiști. Și toată lumea ne spunea Merry Christmas, Merry Christmas. Exact. În altă ordine de idei, vă spuneam aseară că ne-am luat un hotel aici aproape de aeroport, am nimerit în cartierul indian. Nu e picior de turist european pe aici, suntem singuri, deci n-am văzut alt european pe aici. Dar, mă rog, bun. Nu despre asta este vorba, vreau să vă povestim puțin de biletul de avion, că am zis că mergem pe buget, să vă povestim despre ce a fost vorba. Cu siguranță unii dintre voi v-ați uitat cam ce prețuri sunt, ce variante aveți. Noi am reușit să găsim o variantă destul de ok la preț. Probabil că printr-un miracol am fi găsit și mai ieftin. Am căutat, ne-am interesat, cam de o lună și un pic am început să ne uităm mai intens. Am găsit bilete mai ok la preț cu compania Wizz Air, cu o escală mai prelungită. Da. Nu, încă o mențiune o să fac eu, scuze-mă că te întrerup, nu am găsit bilete direct Maldive. Probabil că nici nu există din România direct Maldive, poate doar zboruri charter închiriate de firme și de asta, dar zborul direct România-Maldive nu există. Aveam mai multe variante, aveam Qatar, aveam Fly Dubai, aveam KLM, parcă Air France, cu o escală, cel puțin o escală, da, cel puțin o escală, însă noi am ales Wizz Air pentru că am plătit pe biletul de avion cât? 600 de euro dus întors, preț pe persoană, toate zborurile, adică tot cu escală. București, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Maldive, Maldive, Abu Dhabi, Abu Dhabi, București. Da, repetăm, noi nu ne-am cumpărat nici bagaj de cală, nici bagaj. Ăsta e bagajul nostru. Este tot ce avem. Un rucsac este plin de electronice, pentru că trebuie să filmăm. Un rucsac este plin de hăinuțe. Și ochelari de snorkeling și nu știu cu de snorkeling, deci nu avem foarte multe haine la noi. Dacă am fi mers cu Fly Dubai, care ar fi fost cea mai ieftină variantă după Wizz Air, ar fi fost aproape 1200 de euro de persoană. Deci, practic, noi, în banii pe care am fi plătit la Fly Dubai, am plătit la Wizz Air 2 bilete de avion.
Se poate, trebuie să căutați, e un pic de lucru, dar Exact. merită. O să revenim și cu prețul Maldive în alte vloguri, cu prețul la cazări și prețul la mâncare în Maldive. Cu toții probabil că știm că ne-am uitat toți, măcar de curiozitate, la cât costă o vacanță în Maldive și am văzut că e foarte scumpă. Noi însă am găsit și o variantă ieftină de cazare în Maldive. O să stăm pe mai multe insule, o să vedeți în vlogurile ce vor veni că vom avea mai multe vloguri din Maldive cu toate experiențele pe care le vom trăi acolo. Însă, așa ca și, cum să zic, cum se zice când e un film înainte la un film, o chestie pe care... Spoiler alert, am găsit cazare în Maldive ieftină, spunem noi, foarte ieftină în comparație cu ce... Alte variante Exact. sunt. Exact. O să vedeți. Noi acum așteptăm, ne-am luat cafeaua, ne-am pus în bordură, așteptăm autobuzul care o să ne ducă la aeroport înapoi și vom zbura către Maldive. Avem cam 2 ore jumate zborul, sperăm să trecem peste toate. Cam în 2 ore jumate. În 2 ore. Am înțeles că 2 ore jumate zburăm. Cam în 2 ore jumate avem zborul către Maldive. Sperăm să trecem. Da, și să trecem peste toate controlele la timp, pentru că n-am putut să ne facem check-in-ul online la viz. L-am făcut online, însă trebuie să mergem pentru a ne da carte de îmbarcare, trebuie să mergem și la ghișeu pentru a se face verificarea actelor. Sunt anumite țări unde nu poți să-ți faci singur check-in online și să primești și boarding pass, trebuie să mergi și la ghișeu. Se verifică dacă ai documentele pentru viză, dacă sunt anumite condiții de intrare în țara respectivă, dacă mai au nevoie de certificate COVID, vaccine și așa mai departe. Și toate celelalte. Așteptăm autobuzul. Hello. Thank you. Mamă, dacă așa să călătorești, frate, să tot călătorești fără durere, ca fără scoate, bagă, desfăți, te aruncă spiloții. Am uitat să menționăm aseară o chestie și ni s-a întâmplat și azi, așa că o să o menționăm acum. Pentru că nu este o coincidență, ci este un lucru care se întâmplă și ne-a încântat, wow, peste măsură. Deci, atât aseară check-in-ul, nu știu, check-out-ul din aeroport aseară, cât și check-in-ul de acum au durat fix 1 minut jumate. 1 minut jumate, maxim 1 minut jumate. Cu scanat pașaport și scanat bagaje, deci cu verificat pașaport și scanat bagaje, 1 minut jumate. Mergi la porțile electronice, dacă ai mai fost în Emirate. Îți pui pașaportul acolo, ți-l scanează, intri în niște porți, îți faci o poză, ai trecut de controlul pașaportului. Îți lași bagajul la control, pe bandă, nu scoți electronice, nu scoți lichide, nu scoți nimic din el, durează 30 de secunde și a trecut bagajul în partea Și am trecut și cu sticlă de apă, uitasem de ea, am trecut cu o sticlă de apă normală. Deci, lichidele care le aveam la noi. da. Deci, Wow. 1 minut jumate, frate, 1 minut jumate controlul, e wow, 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 wow. Da, deci asta e bine de punctat, nota 10. Și am venit cu 2 ore și un pic înainte, am zis că durează mult până verifică toate astea, până ne scoatem noi toate electronicele din bagaj, până la alea, și acum... Foarte tare. Ne făceam și pentru drone noi, pentru că am citit pe tot felul de site-uri că noi am venit cu drona după noi pentru că vreau să filmăm în Maldive, nu aici în Abu Dhabi. Aici în Abu Dhabi, acum un an, parcă, dacă nu mă înșeală memoria, a fost un atentat cu drone, în care au fost implicate drone, bine, nu de astea mici pe care le folosim noi, niște drone mai mari. Și chiar la aeroport a fost atacul cu bombă și de atunci este banat spațiul aerian, n-ai voie decât cu 15.000 de aprobări speciale să filmezi în Abu Dhabi cu drona. Însă noi n-am vrut să filmăm aici, noi am luat-o ca să filmăm în Maldive cu ea. Și ne făceam griji că o să avem probleme cu ea la... Sub pompiști aici, temporar sau permanent. Da, când o să ieșim în aeroport, însă n-au avut nicio treabă. Ne-au scanat bagajul, nu nimic de dronă, adică a fost ok. Am citit pe site-uri și pe anumite forumuri că le-au oprit aici în aeroport unora cât timp au fost în Abu Dhabi și le-au dat-o după aia când au plecat din Abu Dhabi, iar altora doar le-a atras atenția să nu filmeze cu ea. Nu ne-au zis nimic, așa că... Am păstrat-o pe Bubu cu noi, exact, toată perioada. Și o să vezi super imagini din Maldive filmate din drone. Așteptăm îmbarcarea. Hello. Hello. Please make sure to do not block the aisle or the emergency exit area. بالخدمة على مسألة الطائرة في جميع المقاعد التي أمامكم تجدون مجلة طيران ويز وفي صفحاتها الأخيرة تجدون مجموعة
To Maldives airport, where the local time is 20 past 7 p.m. Am trecut foarte repede controlul pașapoartului și de bagaje. Acolo e aeroportul. Și aici este portul către... aici este Maldive! Da, și aici este portul către Male, către insula unde sunt hotelurile. Practic, pentru că insula asta pe care suntem acum e doar aeroport pe ea. Și acolo, în depărtare, este insula cu hotelurile. O să mergem pe câteva insule, nu o să stăm doar pe una singură, însă pentru început aici. Să vedem cu feribotul. 10 minutes? Okay. Do we buy tickets from here or from the boat? From here. From here? Okay, thank you. And how much is one ticket? 10 rupiah, 12 rupiah or something. 12 rupiah, okay. Thank you. Am luat și biletele pentru feribot, pentru barca care ne va duce în Male. Mă rog, suntem în Male, care ne va duce pe cealaltă insulă unde e cazarea. Și am plătit aproximativ 3 lei de persoană. Nu? Scump? Ieftin, domnule, mai venim? Acolo, fix acolo e aeroportul. Fix aici unde se văd luminile astea mari. Capitala, tot capitală. Adică își respectă, cum se zice, atribuțiile de capitală foarte aglomerat. Foarte aglomerat. Foarte multe, extrem de multe scutere. Dacă ai fost prin Phuket, dacă e careva dintre voi care a fost în Phuket, în anii aia buni înainte de pandemie. E copil mic aici, da. Acolo, e copil mic. Foarte multe. O să ajungem în curând la cazarea noastră. Da. Până atunci ne strecurăm pe aici între scutere. Foarte multe scutere, extrem de multe. Deci chiar vorbeam cu Simina, sunt oamenii ăștia cu scutere aici, cum sunt la noi prin marile orașe. Decât să facă un pic de mișcare, să meargă puțin pe jos, să lase mașina acasă, mai bine cu mașina, așa și ei, probabil că decât să facă puțin mișcare, să meargă puțin pe jos, mai bine cu scuterul. Da. Deci, Male, capitala Maldivelor, este un fel de Phuket 2. Ei bine, cam ăsta a fost drumul nostru până în Maldive. Însă, de-abia de acum începe aventura. Avem o super cazare, super ieftină și să zicem, ciudată. Cel puțin ciudat, da. Mai altfel, să spunem, în capitala Maldivelor, însă la Male, în capitala Maldivelor, însă pentru asta trebuie să vezi următorul vlog. Sau poate ai intrat deja pe Instagram, Fabrica de Amintiri, și ai văzut acolo în story-uri despre ce este vorba. Despre ce este vorba. Urmează să stăm o perioadă pe aici în Maldive, o să vizităm mai multe insule, însă în vlogul următor o să luăm încetul cu încetul, în vlogul următor o să vezi cum arată capitala Maldivelor și cât de ieftină poate fi. Noi deja ne-am părlit un pic pe față, probabil se vede că suntem roșii ca racii. Astăzi a fost o zi extraordinară, vă o să vedeți asta într-un alt vlog. Peripețiile prin care am trecut și experiențele care urmează sunt absolut senzaționale. Dacă nu te-ai abonat încă, clar este momentul să o faci acum. Dă un like acestui videoclip dacă ți-a plăcut. Vino și pe Instagram și pe Facebook, suntem Fabrica de Amintiri, ne găsești acolo, așa că nu fii un străin, abonează-te și lăicuiește-ne. Acestea fiind spuse, până data viitoare, salutare! That's all, folks.